apropo de campania de vaccinare, credeți că ar fi trebuit totuși ca Biserica Ortodoxă să se implice mai mult în această campanie? Eu cred că Biserica Ortodoxă are cu totuși cu totul alte atribuții. Aici este singurul răspunzător, este guvernul. Nu putem, nu trebuie. Guvernul, indiferent de care coloratură este el, nu putem da vina pe altcineva sau să spunem că altcineva ar trebui să se implice mult mai mult. Nu, ești acolo, ești la guvern. Asta este menirea ta, asta ți-ai dorit să faci. Ți-ai dorit, chiar dacă ai pierdut alegerile, nu? Domnul președinte a avut al doilea guvern al lui sau al treilea, că a mai avut unul prin 2016. Păi, să gestioneze situația, nu să caute vinovați. Eu vă spun cu sinceritate, fac o mică paranteză, mie nici aceste reclame nu îmi plac la televizor și cred că și aceste reclame, până la a stârni o chestie emotivă, că mă întâlnesc eu cu bunica sau bunica are nepoți în curte, eu cred că nu fac bine, pentru că un cetățean nu-și dorește să, atunci când îi spui ce conține vaccinul, să-i spui că conține vaccinul o ieșire la cafea cu un prieten, ci vaccinul conține anumite lucruri care, da, pentru 1% din populație, pentru 0,1% din populație, pot crea și reacții adverse. Nu știu, dau un exemplu. Ar trebui mai mulți specialiști să fie implicați în aceste chestiuni decât o reclamă în care joacă un actor sau care ne spune cineva că dacă ne vaccinăm putem merge la o cafea împreună. Dar o reclamă în care sunt exemplificate reacțiile adverse, nu credeți că ar îndepărta mai mult? Asta am spus și eu, să ne spună o reclamă în care ar spune clar ce conține vaccinul și care ar spune clar că pentru ca orice vaccin, până la urmă și un vaccin gripal are reacții adverse, ca orice alt vaccin poate avea reacții adverse și dacă aceste lucruri ar fi fost comunicate transparent cetățenilor, din punctul meu de vedere, cred că ar fi fost un succes mai mare decât să ne întâlnim eu cu prietenul meu la o cafea.